Au visat. Au fost în noaptea aia, sunt pe listă. Sunt pe listă. Da. Păi da. În fine. Ce spuneți? Dacă puteți căuta numele Nechescu, eu am fost adus aici și bătut și nu l-am văzut nici pe ăla și nu sunt părinți. Dar nu știu dacă ați văzut lista aia. Așa, ideea este că în 2005 portul, aici suntem la minus 6 metri față de zona unde am venit noi pe drumul de la poartă, da? Suntem de desubt, pentru că zona de construcție a fost într-o groapă, s-a excavat și s-a construit. Pământul provenind din excavație s-a pus pe margini constituind flancurile, da? Așa. În 2005 se inundă zona și o să vedeți o dungă neagră care o să vă urmărească pe perete. Până acolo a fost nivelul apei 2 ani de zile. Erau colonii de rațe, de chiște sălbatice. Și era aici ca delta Dunării. În 2009 începem procedura, se retrage apa. Să scoatem și apă și noroi, pentru că era noroiul de 1 metru. Reușim în 2012, cu eforturi susținute, cu piedici, cu palme în cap, cu nu știu ce, reușim să se realizeze clasarea ca monument istoric. Da? De tip de valoare națională și universală, asta zice, Doamne ajută. Din momentul ăsta nu se mai poate face nimic decât în bine pentru locul ăsta. Sau dacă Dumnezeu vrea să îl scufunde, Doamne ferește, deși arhitecții care vin și fac studii spun că deja s-a rupt clădirea. Mitric, Vlad Mitric. Și Vlad Mitric. Și Vlad Mitric. Vine, a scris cartea, nu știu dacă se lansare. Așa. Verament, o să vedeți când mergem aici reduitul, urcăm scările unde în bateria centrală, o să vedeți că undeva este o ruptură de vreo 2 cm. Clădirea s-a rupt. De ce? Pentru că aici sunt camere goale, acolo să preia șocul loviturilor de tun, este pământ. Tasat. Exact. Și trebuie intervenit în primul rând în conservare. Toți spun chestia asta, numai că la nivel declarativ. Vin, se fac pozele de grup, facem, dregem pentru memorie, da? Au plecat, la revedere, sunt foarte telefon. Nu are telefon, e anulat. E anulat? Anulat, puteți să vezi bine. În regulă, acum las pe domnul profesor să vă spună sau pe cel mai bine ce vă spună și dânsul să vă spună cei care au fost aici, din propria experiență. Mai avem și noi istorici ceva de la Marcu. Ziceți, domnul așa. Mai sunt. Da, da, noi la urmă. Spuneți dumneavoastră, formă. O copie după lista aia oficială de 200. Deci aici au fost închiși în perioada interbelică, au fost închiși la un moment dat comuniști, după aceea au fost închiși. În ce an au fost închiși? Păi, cred că după 33, după grevele din 33, au fost aduși aici. Sigur că regimul nu era atât, nu se compară cu cel după 45. Era un pic mai lejer. Au fost comuniștii. După aceea, un eveniment care trebuie punctat este 1940, octombrie, sfârșitul octombrie, când demnitarii ai statului închiși aici au fost executați de... La revenit în 34, când au fost și legionarii păgați aici și așa omorâți. Și legionarii au trecut pe aici. Deci au fost comuniști, au fost legionarii, după aceea au fost demnitarii statului. În 40 au fost de către carliști, da? Au fost în 40 legionarii veniți la putere, au venit aici și în urma unui concurs de împrejurări, au intrat în celule și i-au omorât. Așa. După aceea, în 70, nu, 64. Poftiți? De demnitarii lui Carol. Exact. Miniștrii, prefectul și așa mai departe. Care erau criminali. În 41 a avut loc o rebeliune, așa numită, și au mai ajuns după asta legionari aici în 41, după rebeliune. Apoi, au fost, în 46, au fost grupul din jurul marșalului Antonescu, care a fost conducătorul statului din 40 până în 44. În 46 au fost, în Valea Piersicilor, aici au fost executați, în frunte cu Antonescu. Aici a fost Antonescu. Apropiații lui, dar în Valea Piersicilor. Puteți să vedem acolo? Nu, Valea Piersicilor. Ei au stat aici, dar Valea Piersicilor e undeva după dealul ăsta. Aici a fost excavat, de-aia suntem noi în groapa asta. De ce nu puteți să vedem unde a fost executat Antonescu? Păi, dacă ne urcăm sus în port, îl vedem în port. Să-l vedem. Deci asta a fost în 46 și după aceea din sfârșitul lui 47, 48 de fapt, au fost aduși
cei care erau considerați dușmani ai regimului și așa mai departe. Da. Și au fost atunci de atunci, din 48 și până în 64. Deținuții politici în mod oficial au fost în perioada aceasta, 48-64. Sigur, după aceea, sub alte forme, au mai fost deținuți politici. Și pe aici, și în alte părți. Regimul e foarte drastic. Aici, în celulele astea au fost și aia? Erau niște celule zero, cred că se numeau, unde erau băgați cei care... Nu, e vorba de demnitari. Demnitarii nu ce-au... Demnitarii, parul. Secția întâi, au montat celula cu celula 6. La capul că erau două celule, ultima celulă era celula 10. Noaptea când stăteam noi în celule, se auzeau când trebuia să fie executați, se auzeau lampele. Cei care urmau să fie executați erau duși în zona aceea. Erau omorâți, da. Erau la condamnați celula la moarte. 0 și noaptea când noi ciuleam cu urechi, știam că trebuie să fie executați. Și când treceau în drept celular, spuneai Gheorghe Vasilescu și mai departe, știam după ce și sunt executați. Acum nu știu pe unde. Am stat la perioada respectivă. Era pe secția întâi în dreapta. Secția întâi în dreapta. După ce ne-a condamnat, ne-a băgat la reduit. Acolo a fost calvar, acolo au 14 metri pe 6 metri, eram 270 de inci. Astea două camere. Toate boltite, pe jos era măcenat, era pe 3. Pe două rânduri, în stânga și în dreapta, pliciurile, pe două rânduri, după ce pentru că nu încăpea, stătea la șerpărie, de desubt. Stătea la șerpărie pentru că era prea cald din afară. De ce spunea șerpărie? Pe jos, Era un Probleme, dăm voie să ne spun și eu la copii. În primul la copii ceva. Uitați-vă bine. Ea are o formă aproximativ circulară. Imaginați-vă, ca să aveți o idee despre construcția pușcăriei Jilava, fortului, de fapt, numărul 13, n-a fost pușcărie, numărul au explicat foarte bine. Imaginați-vă o marmită de bucătărie, în mijlocul căreia se pune o cratiță cu fundul în sus. Cam asta este, hai să zic eu, esențial, esențialmente vorbind, construcția acestei închisori. Nu este subterană, cum ar fi închisoarea, fosta închisoare de la Ministerul de Interne, adică un subsol. Ea este o închisoare sub nivelul pământului și de-aia ai impresia că este subterană. În unele locuri are 3 metri și chiar mai bine de pământ deasupra și pentru camuflaj, pentru camuflarea locului, în anumite perioade ale comunismului, au fost chiar vaci și oi care pășteau pe știți povestea, nu pe chestia. Au fost și iepuri până mai anul trecut. Perioada în care am stat în Jilava a fost una dintre cele mai crunte. A fost ultimul val de represiune, noi eram studenții au avut parte de un tratament deosebit. Ziceți anul, ziceți. Puteți? 57. După 56 eu am fost arestat ultimul de la Facultatea de Ziaristică, la începutul anului 59, până au ajuns la mine. Și din cei 4 ani de pușcărie, cu securitate, cu tot, cu balta, brăile, cu nu știu ce, cea mai cruntă bătaie am mâncat-o aici, la Jilava. La Jilava se bătea neorganizat. Afară de bătaia de la... Detaliați să înțeleagă ei asta, ce înseamnă bătaie. Le spun imediat ce înseamnă. O bătaie organizată înseamnă o bătaie prescrisă de comandant și asistată de doctor, cu un cerșaf ud pe fese ca să nu crape pielea, în orice caz cu prezența doctorului. Și în chip de pedeapsă. La Jilava se putea întâmpla să fii stâlcit, uneori chiar omorât în bătaie, și când spun omorât știu măcar două cazuri, pentru că, de exemplu, n-aveai voie, imaginați-vă, ești într-o cameră în care în mod normal ar trebui să fie vreo 20 de inci și ești 60 de inci, pe 4, pe 3 rânduri de patru. Nu priciuri, eu n-am mai prins priciuri de lemn, am prins patul cazon, patul militar. N-ai voie să stai decât așa, cu coatele sprijinite pe genunchi, la marginea patului, sau să te plimbi, dar nu mai e loc să te plimbi. Și vrând, nevrând, îți mai pică într-o parte capul pe o streață a patului. Asta mi s-a întâmplat mie, am fost afară. De la ora 5 la ora 22. De la ora 5, de la deșteptare la stingere. N-ai voie să te așezi, să te întinzi în pat. 2 chinete de fecale, spune. În camera noastră, camera 17, partea secția 1,
era un butoi de apă, un butoiaș de apă și o tinetă pentru fecale și toată povestea se făcea acolo. Camerele către exterior, ce vedeți dumneavoastră aici, erau acoperite cu obloane de lemn la distanța de vreo 30 de centimetri ca să totuși să intre un pic de aer. Ce spune domnul Cușa în legătură cu reduitul, cu partea, cu zona centrală? În august 1959, într-un spațiu în care ar fi încăput cu oarecare indulgență vreo 70 de nici, am fost aproape 300, aproape 300. Eu n-am stat decât la șerpărie. Șerpăria înseamnă nu șerpi, ci podeaua. Unde, două săptămâni, nu mai mult de atâta, am dormit în mâzgă, deoarece mizeria care era, n-am văzut niciodată să faci la plimbare în timpul ăsta, mizeria care era acolo, la care se adăuga sudoarea noastră, aburul exhalat și mirosurile. Că imaginați-vă în ce hal a putut să fie această înghesuială în camera de care vorbesc la reduit, încât doi frați s-au regăsit după 2 săptămâni în aceeași cameră. Iar în domnul Nicolau, care are o experiență mai mare decât a mea. Iar cei cardiaci, aveam mulți doctori printre noi, cei care erau în ultimul hal de boală de inimă, au fost cu chiu cu vai trași peste spinările celor care erau culcați la pământ, ca să fie duși la ușa metalică a camerei, ca să poată să respire un pic de aer care venea de pe coridor. Era un aer mucet, dar era un aer rece. Înăuntru era absolut irespirabil. Și mi-aduc aminte și cu asta închei. Bun, dacă vă interesează cum am fost bătut, am fost pus pe o saltea, pe un pat fără saltea, numai cu chingi. S-a urcat unul pe gâtul meu, un caraliu se da sergent gardian, și vreo 2 sau 3 m-au luat la tocat cu bețele. Așteptau ca eu să urlu. Eu, ca un dobitoc, ca un bou ce eram, am făcut pe erou și l-am urlat. Pe la a 6-a lovitură am simțit că nu mai pot, pentru că dădeau ca în animale, ca în vite, cum dădeau în câini la țară. Și atunci am urlat. Și știu că m-am ridicat și l-am aruncat pe ăla după mine după gât. Bine, aveam 22 de ani, eram ulărșigan. A fost bătaia cea mai cruntă pe care am luat-o. Am mai luat, nu singura, dar nu în felul ăsta, nu cu săbăticie. Ultima impresie pe care am avut-o din reduit a fost intrarea lui Iamandi. Vă spune ceva nume? Da. Ministru. Nu ministru. Gardianul Iamandi. Care a executat. Gardianul Iamandi. 2 erau executanți. Gardianul roșu, care era o nabilă de 2 metri, și Iamandi, care era un țigan. De altfel, din zonă de aici se recoltau, chiar din comuna mea, care e Mihai Bravo, e aproape de aici, majoritatea, imensa majoritate, erau bruneți. Foarte bruneți chiar. Nu erau nici romi, nici țigani, erau însă foarte bruneți. Și când a intrat Iamandi, n-a intrat, că nu putea să intre, numai s-a proptit în ușă, toată lumea știa cine este. Era executorul sentințelor capitale, era cel care, chestiunea cu valea pierzicilor, cu butonul de execuție, ținea deja de o epocă romantică. Acum vorbim despre modul în care se executau sentințele cu pistolul în ceafă, și tot cu pistolul în ceafă a fost executat și Lucrețiu Pătrășan. Deci asta este Jilava, pușcărie de tranzit. Au trecut, după socotelele unora dintre noi, mai înțelepți decât mine, au trecut din 44, sfârșitul anului, chiar până în 89, cu micile insule de așa, peste 1 milion de oameni prin... Poate mi se pare exagerat? Că nu exagerat, fișele matricule sunt 180.000. Dar unii nu au fișe. Deci, oricum, sau poate nu au fost consemnați. Pușcărie de tranzit. Cea mai groaznică, una dintre cele mai groaznice, după părerea mea, din Europa, în orice caz. În orice caz, pe aici a trecut toată lumea care a făcut închisoare. Toată lumea. Adică veneau din toate zonele și 48-49 erau triați. Erau 5 categorii de deținuți politici care au fost repartizați pe 5 secții. Elevii târșori, studenții pitești, muncitorii țăranii Gherla, intelectualii Aiut și foștii demnitari la Sighitul Barbații.
ne-am împărțit pe fiecare în parte și când s-au umplut în totalitate închisorile, nu mai aveau loc. Și atunci au început canalul și minele de plumb, după aceea și coloniile de muncă, Salcia, Grindu, Lagările din Baltă. Lagările din Baltă. Din Băl. Acum ce vreau să spun de la Jilava, unde m-am vindecat eu de boală de plămâni și de leucemie. La capătul tunelului, la secția 1, era un coridor care ducea undeva la apă. Noi apa, hârdaile acele de apă și de excremente, așa că le spunem și pe nume acum, așa se numeau tunuri. Deci erau tunuri pentru că erau niște hârdai de 20 de litri, de o parte, 200 de cealaltă, și ne încămam acolo cu niște bare de fier, 3 de o parte, 3 de cealaltă, că puteți 200 de litri, 2 oameni. 6 inși deja. Mergeam la capătul tunelului și la capătul tunelului era un fel de fântână, la care apa e la 25 de centimetri. Eu am rămas surprins atunci, că vedem nou de la condamnare și la reduit se întâmplă asta. Sau zicea că nu mai ține. Dar e important. Important e ce s-a întâmplat. Mergeam și am ajuns și eu la tunuri acolo, erau slași, prăpădiți, da. Am mers și eu la 3 de acolo. M-am dus la fântână, l-au luat apă. Zic, ce cu asta, da? Apă. Păi ce faci cu apă? Că e plin de broaște. Ei, broaște, lasă-ți bune. Dădeam broaște la o parte, luam apă unde băut la noi. Când m-am îmbolnăvit eu de plămâni prin 60, 70, 80 la Constanța, m-a întrebat doctorița, cum a scăpat de boli de plămâni și de leucemie? Zic, cu apă de broaște de la Jilava. Ei, da. Doamne, am susținut această chestie. Am mai făcut... Nu, așa am făcut. Eu în România, din patru instituții de astea de control pulmonar, mi-au spus că am, nu știu, ceva la plămâni, niște... Și m-am vindecat. Dom'le, cum ați tratat? Zic, cu apă de broaște de la Jilava. Eu am început să râdă. Am plecat de la doamnă Spedi, m-am dus la doctorul cardiolog la... Și aveai buzunar, a devenit... Stai. Mă duc la doctorul Ioan și a spus, domn doctor, am fost acolo și mi s-a spus că cu ce m-am vindecat la... Și am spus cu apă de broaște de la Jilava. Și zice, n-am râs deloc. Stai puțin așa, zice, las că îți dau o comunicare acum. Uite, am primit din Canada acum o fișă și spune așa, sucul de broaște are o acțiune antibiotică extraordinară. 2. Cine bea vin roșu scapă de colesterol. Mulțumesc frumos. M-am dus cu asta și am spus, doamnă doctor, uitați că apă de broaște m-a salvat de la Jilava. Așa se bea apă la Jilava. Apă de broaște de o parte și luam apă și am băut apă. Dar pentru că era foame de cruntă, luam sare multă pe ea. Ne dea niște pâine, într-adevăr, 250 de grame de pâine, dar era o pâine albă foarte, foarte bună. Puneam un strat de sare cam așa, ca să așa bea apă și le butacă de bruscoi. Avea senzația că așa că ești totul. Asta odată, o săptămână, 2 săptămâni, după aceea ce mi-a foame. Norocul meu că după 6 luni de zile am plecat la Pitești. Și acolo a început prăpând. Piteștiul nu se mai vorbește, pentru că acum suntem la Jilava. Pitești e un alt capitol cumplit. Nu s-a întâmplat nici o lume cum ne este, nici la Jilava, nici Pitești în toată lumea. Mai ziceți de înghesuiala de la Pitești. Înghesuiala de aici, că asta e caracteristica. Vorbiți de înghesuială, că asta e caracteristica. Nu aveam voie. Aveam, domnul Mihal ce spune că stăteau pe patru. Noi stăm pe plici, scândură, și avem loc de saltea un fel de împletitură de drențe. Pentru că nu încăpeai, trebuia să dormi pe cană. Așa. Și când trebuia înaintea dânsului dumneavoastră, într-o etapă mai timpurie. 10 ani mai devreme. Știu că da. Stăteam pe o parte și când trebuia să se întorci noaptea, mă zicea, întoarce-le și toată lumea trebuia să se întoarcă. Că biscuiți. Că biscuiți, cum este? Asta a fost prima perioadă. 51 a trecut a doua oară. Atunci și el a trecut. Spuneți câteva amintiri. Am stat la camera 0 din întâmplare. Eu condamnare am avut-o de 15 ani, dar nu erau locuri și m-au pus acolo. În ce an? În 59. Și în momentul când m-au băgat acolo, geamul sparte, ne-au dezbrăcat sus la căcăstoare, eram numai în cămașe, plovări și indispensabil. Și după ce i-a repartizat pe toți în camerele lor, pe mine m-a dus, erau geamurile sparte și am stat după ușă. Era un caraliu din ăsta, un alt. Dom'le, ce faceți cu mine aici?
Păi aici stai toată, domne, umor aici. S-a dus și mi-a dus o pătură pe care scria, reține, regimentul 18 cavalerie 1914. Pânza de păianjeni mult mai groasă. Și cu asta ce să facă, domnule? Cu asta zice, ia treci-mă într-un pat acolo. Am suit într-un pat și mi-a aruncat o altă saltea de pe alt pat și acolo am dormit ca șoboranul până dimineața. Dimineața când au venit la număr, eu nu m-am mișcat. Bă, să nu spune nimic aici. Și când s-a făcut schimbul, am întrebat, ce trebuie să fac aici, domnule? Dimineața când venim, spui, să trăiți de major, camera 0, face deschiderea cu decebul. Și seara când face închiderea. Bine, seara când au venit la închidere, să trăiți, domn sergent, Dumnezeu, mă, era sergent major, l-am insultat. Iar la ora 4 îmi dădea lemne, o cutie de lemne și niște cărbuni. Și la ora 6 mi le lua. Dom'le, dați-mi să fac foc. Dom'le, în pușcărie se face foc, nu se cere. Și uite așa o lună de zile am stat fără foc. Și la un moment dat au adus un țigan, lăieț. Băi, Ionică, zic, ce-i cu tine? Și i-am dat niște bani la un activist de partid și mă întreabă, mă lași pe mine să fiu șef de cameră? Fă ce vrei, eu îți fac focul, zice. Și într-adevăr, când a venit seara, țiganul, mâncați scutoare, mâncați și i-a dat chibrit. Gata, zice țiganul, de azi înainte nu mai avem nevoie de foc. A rupt o bucată dintr-o saltea, a încins-o și a năbușit-o. Și cu asta cum ai să faci foc mâine? Ai să vezi tu mâine. A doua zi dimineața, a doua zi când a dus lemne, țiganul a început să dezbrace. Ăsta a nebunit, domnule. Și a scos un nasăr de la izmană, rețineți, care erau de piatră la fel aceea. Nu erau de scoi, dar la fel ca alea de sigel. Nu prin fiecare, reține, s-a scos asă din saltea și a început, poate toată lumea s-a jucat cu... Nu prin fiecare, când trăgea asta se murtea nasul. S-a descărțat și a scos docancul, a îngățat o parte din asă de degetul mare și în momentul când se murtea, nasul le atingea placheul. Și o scânteie din aia să duc pe timpul aia care a pus. Gata, zice țiganul. Într-adevăr, a pus o bucățică de căldire și de atunci țiganul, cât a intrat până m-a dus la proces, țiganul făcea foc. Dar să știi că asta era, oricum, el avea voie în fiecare cerut, pentru că în perioada 48, 49, nouă ni se dea câte o pachet de țigări din alea de pe timpul, de hârtie. Și pentru că nu se dea chibrit, făceam neagra. Neagra dintr-o cutie de asta de cremă. Astupam așa actual și tăiam de la izbane ceva, un năbușam acolo și după aceea spuneam câteodată, domnul sergent major, dați-l un chibrit. Las că aveți neagra la voi, fi mama dracului. Și cu neagră, și că avea el nevoie de, dă și mai mie un foc acolo. Păi cea neagră. Neagra era pentru noi așa sfântă. În 58 ani, adică în 59 când ne-am judecat, după aceea am încetat totul, m-a venit ca și la Pitești, nici o fel de țigare, nici o fel de pachet, nici o fel de convorbiri. Și acum, pentru faptul că sunt foarte mulți elevi aici, vă dau cazul Golgojan, rețineți. Elevul în clasa 8 a primit veste că taică-s-o a murit în pușcărie. Ia ascultați. El și încă doi colegi și ce au făcut? Vreau să facă rost de arme, să-l omoare pe gârdiul de ei. Și au făcut cum procedau. Se ducea în timpul nopții, unul dintre ei, să ceară un foc, celălalt îl lovea cu un baston în cap și îi fura armă. Ultima dată, al treilea pistol când se fure, chiar în Piața Traian, unul dintre elevii ăștia s-a dus la un milițian să-i ceară foc, celălalt i-a dat una în cap. În momentul când i-a luat arma, ăsta și l-a prins de picior. Și l-a dus pe acest Golgojan pe care văd că nicăieri n-am reușit să găsesc în nicio carte. Acest Golgojan a stat la camera 7. L-a veduit? Nu, la secția 1-a. La 7. Și când venea mâncarea, lua mâncarea și o zvârlea. Bandiților, de ce nu mă împușcați, mă? Și într-o bună zi, bineînțeles, că au luat. Deci, elev fiind, a făcut acest zez pentru faptul că i-a murit taică-s în pușcărie și a fost împușcat și el. Iar la ceilalți doi colegi le-a comutat pedeapsa din muncă silnică la... Păi dacă spui că nu s-a consemnat nicăieri, consemnează. Au dăm mie și
Trebuie că n-am găsit despre N-ai acest... găsit. Tu ești supraviețuit. Tocmai s-a vorbit în Camera 7 despre acest Golgozean, cât curaj a avut elevi, reține. La anul la Pitești, poți să faci ce nu. Acum trebuie, lăsați Nu, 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 nu. Ce poți face azi, nu lăsa pe mâine. Nu, nu, nu. Asta pot să fac acum. Eu pot să cozănesc și eu de la Pitești. Eu nu termin acum mâine pe mine. Termin, bagi știință. Deci, rețineți, un elev, cum sunteți voi acum, nu știu în ce clasă, a reușit pentru faptul că tatălui a murit în pușcărie să se răzbune pe partidul lui. Dar, din nenorocire, a fost prins și împușcat, tot aici în Valea Perșii, acest diamandit, parcă-l văd, avea o culoare, diamandit, avea o culoare pământie, parcă era ieșit din mormânt. Că venea de multe ori și le scotea... ceva. A existat un om. Aici începea. Cele două rânduri de Caralicu. Aici și mergea până acolo. Până acolo mergea cu fulanul pe mână. Treceai printre două rânduri. La 2 metri. Păi să-mi uitați pe acolo e drumul, la baza gardului, de acolo, acolo am venit. Deci e în groapă făcut. Cine la umbră indică asta, să vedeți că dau nici pe toată care vrea. Acum, nu ne mai revendică nimeni. În momentul, vedeți să nu mă împiedicați, în momentul de față nu se mai poate, că fortul 13 monument istoric de tipat, de valoare națională și universală. Adică nu mai poate fi retrocedat, expropriat, trebuie să avem grijă de el. Hai să mergem. Pe acolo am trecut noi și cei tineri, cum aveam eu atunci 22 de ani, din sprintar, am luat-o de temp pe care m-a făcut să primesc doar vreo 3-4 pași pe spinare. Dar cei care au fost mai în vârstă, toți veneam de la securitate după luni de zile de celulă, au ajuns deja bine încălziți în curte, până când încă ceva. Am avut noroc că am venit vara, pentru că iarna erau băgați în cămăruțele alea mici și ținut câteva ore bune acolo. Eu am venit iarna și ne-au încălzit până am intrat înăuntru. Deci era o încălzire centrală, nu? Din partea casei, da? Atenție la treburi. Norma a fost extins, dar nu mai l-a ajutat pentru că s-au construit 4 centri, 4 fiecare celulă asta și noi nu vă facem nimic. Stați aici. Și încet am venit să fac toți. Se vorba de TBC. Da, TBC. Așa vecini, măreau. Când a murit Aligo? Aligo Popescu. Aligo Popescu, Bătache Oficial. Și ceilalți, că murit, erau 16. Hai să vedem Casim, Eu nu pot să mă orientez pentru că am stat în prima secție unde era și celula condamnat, celula moarte, celula numărul 0. La noi, adică celula era pe partea dreaptă, cred că aici. Era pe partea dreaptă. Aici ne învățau, mă gândesc pentru copii să spună știu ceva sau sună. A fost la ziaristică. Da, exact. Da, și era cu un an mai, cu 2 ani mai mic decât un an mai mic decât ziaristică.
viață, dăruindu-ne. Dumnezeu se odihnească cu Dumnezeu. Din camera 0, Născrăciune focobare, frate mumăr și din Tată, noi ar mândrie toată, frate mumăr și din Tată, noi ar mândrie toată. Din proști din mormință, striga noastră, bun părință, blestemare să aibă în casă, care limba lui și-a lasă, blestemare să aibă în casă, care limba lui și-a lasă, care lasă limba lui, scoartă pirea focului, sângele în pirocul, să frigă limba focul, sângele în pirocul, să frigă limba focul. Fata părintească, Dumnezeu nu-și mărăsească, din fumetul nu-ți nu vași, n-atâlea, când să-și-mi faci, din fumetul nu-și nu vași, n-atâlea, când să-mi faci. Pe cărările umblate, de noi te-am cătat, te-am uitat până astăzi toate, și-ai tăi te-au uitat, te-au uitat până astăzi toate, și-ai tăi te-au uitat, ca o lacrimă de sânge a căzut o stea, ca o lacrimă de sânge a căzut o stea. Drum de foc și biruință pentru țara ta, drum de foc și biruință pentru garda ta. Bate vântul peste ape, trece timpul greu. Bate vântul peste ape, trece timpul greu. Noi mereu te plângem, frate, iar tu dormi mereu. Noi mereu te plângem, frate, iar tu dormi mereu. Am înțeles. Spune-mi.
Vârtea